Măcar jumate din bani. Bun, e două. Da, sunt două. Da, da, e cu femei din asta, ok. 200 de lei din prima. A început bine rău. Doamne ajută. A început bine. Să mai dea acolo, să nu meargă în gol. Că 200 de lei a consumat oricum. Da, hop. Mamă. Bă, ești nebun. Bă, da, ești nebun. La pești nu prea vezi, dar nu prea mai vezi așa. 270, e bine, mă. Ai avut intuiție, bravo. Poate că n-am încercat niciodată jocul ăsta și de-aia mă gândesc. Hai mă, e bine, 500 de lei. Hai mă, încă una, te rog eu, mai intră una. Hai mă, mai intră una, mă. Câte mâini mai am? Două. Mai intră una, mă. Hai mă, te rog eu, intră.